Protagonistul emisiunii de astăzi, Profil de politician, este politicianul Valeriu Crișan, vicepreședinte al Partidului Național Liberal și vicepreședinte al Consiliului Județean Sălaj. Valeriu Crișan este mezinul familiei Crișan. S-a născut la Zalău într-o familie cu încă 2 surori și un frate. A ales să studieze la Liceul Alexandru Papiu Ilarian din Zalău la profilul industrial. A dorit apoi să urmeze facultatea de drept din Cluj-Napoca, specializarea științe juridice, iar ulterior a urmat și un master în drept comercial în cadrul aceleiași facultăți. Valeriu Crișan este de profesie jurist și a ales politica și, în special, Partidul Național Liberal, pentru că, în opinia sa, profesia de jurist este o profesie liberală. După ce a ajuns în politică, în 2008, Valeriu Crișan s-a implicat foarte mult în activitățile organizatorice din cadrul partidului, iar după câțiva ani, în 2012, a candidat pentru funcția de consilier județean. Ne aflăm la Consiliul Județean Sălaj, la domnul vicepreședinte Valeriu Crișan, care mai este și vicepreședintele Partidului Național Liberal. Iată-ne în biroul domnului vicepreședinte Valeriu Crișan. Suntem aici să aflăm câteva detalii din viața profesională a domnului vicepreședinte Valeriu Crișan. Domnule vicepreședinte, vă rugăm frumos să ne spuneți cum ați debutat în activitatea politică. În primul rând, bună ziua și bine ați venit în birou în care zi de zi presez activitatea. Ce pot să spun? Am avut probabil o intrare în viața politică mai atipică decât este standardul. Sau zic unii că există un standard de a intra în politică. Sigur că în politică, ca principiu, intri că îți dorești. Întotdeauna mi-am dorit să intru în viața politică. De ce? Pentru că este important și eu am considerat la momentul respectiv că dacă vrei să schimbi ceva în mai bine, trebuie să te implici. Eu am făcut în mai multe serii, chiar televizate sau radio, un apel la tineri. Și cred că tineretul ar trebui cel puțin, măcar de acum înainte, să se implice în viața politică puțin mai mult, dar asta o să discutăm după ce fac incursiunea privind implicarea mea în viața politică. M-am implicat începând cu vara anului 2008, coincidența face, nu e un secret. Eu până în anul 2008, fiind de profesie consilier jurist, am avut mai multe societăți comerciale la care lucram part-time sau, sigur că numai un singur loc de muncă de bază legal poți să ai. E foarte ocupat, foarte ocupat, timpul era extrem de rezervat chiar și pentru familie, asta e o altă discuție, însă în vara anului 2008 cred că caracterul și profesia a îndrumat conducătorul filialele PNL, Radu Căpâlnășiu, nu este niciun secret, m-a sunat să-mi spună că are nevoie de experiența și capacitatea mea pe diferite teme politice. Inițial, clar, am spus că timpul este extrem de rezervat, nu știu dacă pot să-mi aloc o parte din timp pentru o activitate politică. Sigur, fiind sincer cu domnia sa de la bun început, pentru că dacă mă implic într-un proiect sau program, chiar mă implic. Deci nu doresc să spun că da, pot sau nu. Dintr-o oră s-a făcut o săptămână, dintr-o săptămână zi de zi și iată că astăzi mă aflu în postura în care m-ați găsit dumneavoastră. Și cum ați intrat în Partidul Național Liberal? Adică ce v-a împins să mergeți tocmai în PNL? Profesia, în primul rând. Sigur că am analizat, am considerat că fiind o profesie jurist, este o profesie liberală, în primul rând. Și atașamentul, colectivul. Deci colectivul, în primul rând. Am văzut ce oameni m-au chemat să fiu alături de ei, am evaluat pe toți și chiar atunci am crezut și astăzi pot să confirm că sunt auzit. Deci orice problemă, multă lume spune că PNL, generic vorbind, este puțin un partid atipic.
Nu este, este un partid liberal. Toți cei care doresc și vor să facă ceva și au gândire în perspectivă, chiar sunt ascultați. Chiar sunt ascultați și un alt aspect care mi-a plăcut și s-a și confirmat, sunt foarte mulți tineri care au venit și vin spre Partidul Național Liberal și toți, iată că performanța lor, activitatea lor, i-au dus să fie pe posturi chiar de conducere în filiala PNL. Ceea ce cred că la alte partide este mai greu. Deci este un partid care promovează foarte mult tineretul și tinerii trag înspre... Este un partid care promovează tineretul care dorește să se implice și sigur și care are capacități și capabilități să facă ceva pentru Partidul Național Liberal. Noi avem o gândire mai în perspectivă, ne gândim și în eșalonul următor și în celălalt eșalon și încercăm să pregătim și să atragem lângă noi oameni valoroși. Cum ați ajuns să candidați pentru Consiliul Județean? Da, uite că este o întrebare bună. Eu, odată ce am intrat în Partidul Național Liberal în anul 2008, imediat au urmat campanii electorale parțiale, Almașul și cred că a mai fost o campanie electorală, acum nu chiar mi-aduc aminte, în care a fost, cred că, un examen. Un examen fiindu-mi alocat mie atributul de a organiza aceste alegeri, care nu sunt chiar ușor de organizat. Eu am un principiu că sunt mai tehnic, mai matematic, nu cred în organizarea campaniilor electorale spunând că trebuie să facem în general asta. Eu dau targete la fiecare și fiecare trebuie exact să știe ceea ce au de făcut. Și am avut rezultate extraordinare. Ceea ce i-au făcut pe colegii mei din birou politic să mă propună să candidez pentru diverse funcții. Și așa m-au propus, la propunerea colegilor, discutând sigur și cu conducătorii filiale, mi-am depus solicitarea, acceptul de a candida și colegii, pot să spun că în unanimitate au votat pentru a accede la această funcție. Ca și consilier județean, aveți o anume realizare pe care doriți să ne-o spuneți? Sunt mai multe realizări. La Consiliul Județean, atributul meu în cadrul funcției pe care o am vicepreședinte răspunde de asistența socială. De asistența socială care este destul de grea. Sigur că se poate observa că și din bugetul alocat județului la nivelul unui an calendaristic, cea mai mare parte a sumelor pe partea de cheltuieli merg către asistență socială. Aici, vrei, nu vrei, te afectează. Faci vizite la casele de copii, la centrele sociale, la persoane cu dizabilități și vrei, nu vrei, rămâi afectat. Și dacă pui și puțin suflet, pe lângă sumele alocate bugetare, dincolo de defalcate de TVA, de la nivel național, din sumele care le alocă Consiliul Județean, de multe ori nu sunt suficiente. Și nu am avut o singură campanie, am avut și chiar înainte de sărbătorile de iarnă, campanii făcute împreună cu Direcția de Asistență Socială a Copilului, în care am angrenat oameni de bună credință chiar din județul Cluj. Am strâns, la un moment dat, toți doreau să pună un leu, le-am explicat că cel mai bine ar fi, le dăm noi necesarul de materiale și plăcut surprinși, au fost campanii în care fiecare a pus un leu, 5 lei, 10 lei și ei au luat de la scutece, la hăinițe, la copii și ei i-am lăsat să meargă în centre, doar le-am făcut legătura cu centrele și am exclus politizarea acestor acțiuni. Nici măcar nu am mers să fiu de față, de exemplu, la acordare, n-am chemat presa, pentru că am crezut și am convenit cu acești oameni de bună credință că aceste acțiuni să rămână așa
latitudinea respectivă, să nu fie mediatizate, nu dorim să facem nimic. Deci a fost câteva campanii din suflet și pentru sufletul acestor copilași. Din câte îmi spuneți până acum, observ că sunteți un foarte bun organizator. Aveți inițiative. Perfectibil. Aveți un program foarte încărcat. Cam la ce oră începe programul dumneavoastră și cam când se termină? O zi de muncă, de exemplu. Deci la orele 8 mă găsiți în birou și ziua nu are... Deci nu avem un program prestabilit, nu avem 8 ore. Deci este o muncă nenormată la care poți să vii la 6 la serviciu, să ajungi la 10 acasă. Deci nu avem muncă normată că la ora, nu știu, 14, 15, 16 să încheie programul. Nu. Deci activitatea este permanentă. Știu că sunteți căsătorit și având în vedere că nu aveți un program prestabilit, cât timp vă mai rămâne pentru familie? Relativ puțin din timpul pe care aș dori să-l aloc familiei, dar cred că sunt un om norocos. Am o soție extrem de înțelegătoare că dacă stau să mă gândesc, campaniile electorale îmi răpesc chiar tot timpul și timpul alocat familiei este extrem de redus. Dar pe undeva, probabil că și profesia soției puțin, și eu înțeleg la rândul meu, ea este medic, neurolog și programul ei este extrem de încărcat dimineața, după masa la cabinet. Nu de puține ori sunt cazuri în care chiar de acasă merge la spital, când sunt cazuri în care chiar necesită prezența ei. Nu de puține ori am avut cazuri în care cu mașina personală am mers la pacient acasă pentru că așa se întâmplă. L-a văzut și eu am adus-o, nicio problemă. Suntem, pare să dedicați fiecare. Trebuie să-ți faci timp pentru... Dar suntem iar norocoși pentru că și părinții trăiesc, sunt sănătoși așa cum sunt și chiar ne ajută. Chiar ne ajută în privința asta și le mulțumesc atât lor cât și soției pentru faptul că înțeleg ceea ce chiar că este extrem de important, acest aspect. Dacă tot am adus vorba de familie, am schimbat și locația și l-am provocat pe politicianul Valeriu Crișan la discuții despre soție și hobby-uri. Domnul Valeriu Crișan, cum ați cunoscut-o pe soția dumneavoastră? Soția mea este din aceeași localitate cu mine, din Aghireș. Nu ne-am cunoscut foarte bine ca și consăteni. Mai mult ne-am cunoscut pe parcursul studiilor la Cluj-Napoca. Eu la facultatea de drept, ea la facultatea de medicină. Acolo ne-am cunoscut cel mai bine. Acolo am închegat o relație care rezistă fără nicio problemă și astăzi. Și când v-ați căsătorit? Când v-ați unit destinele? În 2003. În anul 2003 ne-am unit destinele și soția în 2003 mai avea încă un an de facultate. Nu a fost ușor. Nu a fost ușor, eram chiar la început. Ne-am cumpărat casă, un apartament, eu cu renovatul, cu slujbele nu puține care le-am avut pentru a rezista financiar, că era o perioadă în care salariile erau destul de mici. Dacă mi-aduc bine aminte, în 2003, cred că primul meu salar ca și venit net era de 400 și ceva, de 4 milioane și un pic. Deci era un salar extrem de mic raportat la veniturile de atunci. Da, tânăr, debutant, dornic de afirmare și am avut atunci chiar mai mult timp. Soția fiind o perioadă la Cluj, eu m-am cantonat mai mult pe activitatea profesională și acum mi-aduc aminte că până chiar a venit la Consiliul Județean, n-am avut sâmbătă sau duminică liberă niciodată. Deci tot timpul eram cu laptopul, cu problemele de serviciu care trebuiau rezolvate într-un mod sau altul. Dar am avut parte de angajatori care, eu zic, au apreciat munca și m-au lăsat ca să pot să lucrez o parte și de acasă și corespondam fără nicio problemă. Am avut șansa asta.
Dânsa fiind medic și dumneavoastră fiind și politician și jurist, ce activități adorați să faceți împreună cel mai mult, după mesele, în weekenduri? Soția cumpărăturile. Deci obligatoriu, soția cumpărăturile le adoră. Inițial nu prea îmi plăceau, dar m-am obișnuit și eu cu ele. E un rău necesar. Sigur că fiind extrem de mult ocupat, n-ai încotro. În momentul în care soția îți spune am și eu ceva de făcut, vrei, nu vrei, îți place, nu-ți place, trebuie să satisfaci și această cerință. Dar ne facem timp. Nu atât de mult timp cât ne-am dorit, dar atât timp cât e necesar există. Weekendurile, în principiu, suntem împreună. Și facem diverse activități. Mai mergem la câte un spectacol, la câte un film. Din păcate, în ultima perioadă, mai rar, dar ne găsim timpul necesar să facem diverse activități care chiar ne recrează un pic. Dar sunt obligatorii oricum. Suntem curioși să știm și ce hobby-uri aveți. Poate ne spuneți câteva. Din păcate, hobby-ul care l-am avut nu mai pot să-l practic. Fotbal, tenis, nu de curând. Am suferit operații la un genunchi care, din păcate, nu mai permite să mai fac aceste hobby-uri. Mai practic tenis de masă. Dar și acesta cu rezerve atâta timp, atât cât mă lasă și piciorul. Dar mă să fac față. Ieșirile în natură vă plac? Sau cu siguranță vă plac, însă nu prea aveți timp pentru... Deci obligatoriu, dacă nu facem cumpărături sau alte activități, în fiecare weekend o să ne regăsiți la țară. Obligatoriu. Amândoi la țară, în grădină. Soția îi place foarte, foarte mult să citească în weekend. Mie îmi place să fac orice activitate în agricultură, în aer, numai să fie în aer liber. Orice. Cred este orice muncă depui în weekend care îți face plăcere, nu te obosește, te recrează. Te încarcă pentru săptămână. Te încarcă cu energie. Așa este. Domnul Valeriu Crișan, cum reușiți să îmbinați activitatea din politică și activitatea profesională cu viața privată? Se îmbină cele două? Toate se îmbină. Deci dacă crezi în tot ceea ce faci, toate se îmbină și cu siguranță pot să vă spun că este timp pentru toate. Deci timpul în așa fel ți-l dozezi încât ai timp suficient pentru toate. Dar trebuie să știi bariera dintre fiecare. Trebuie să știi cât trebuie să faci politică, până când și în ce context. Viața privată să știi, să ți-o delimitezi de cea politică și cea profesională la fel. Dacă reușești să le disociezi pe fiecare, n-ai nicio problemă și ai timp suficient să le împaci pe toate, inclusiv viața de familie. Dumneavoastră ați reușit? Ne spuneți că ați reușit? Eu zic că da. Eu zic că da și chiar cu mici succese, pot să spun. Da, fără nicio problemă că da. Altfel, dacă nu disociezi, faci un amalgam, nu faci nici politică, n-ai nici viață de familie, n-ai timp pentru nimic. Ți se va părea la un moment dat că timpul este așa de scurt încât nu reușești să faci nimic. Dar trebuie să știi exact cât. Într-o zi trebuie să-ți gestionezi tu propriul tău timp. Dar dacă reușești asta, ai timp pentru toate. Poate ne spuneți în plan politic ce previziuni aveți? Eu cred că și voi și reuși să gândim de fapt împreună cu Partidul Național Liberal o altă gândire aceea de a atrage tinerii către politică. În general, n-am zis către Partidul Național Liberal sau alt partid. Deci, în general, tineretul trebuie să intervină și să fie activ în viața politică. Poate că aș da un exemplu, nu știu dacă e cel mai bun sau nu. Astăzi, politica este văzută ca un motor stricat. E un motor stricat la care eu, tânăr fiind, aș dori să intervin, dar stau pe margină, mă uit la motor și încep și critică, nu e bună marca, nu e bună mecanicul, că a fost la reparat. Pot să cred orice. Deci a sta pe margină și a critica, sincer vă spun, este așa de ușor
extraordinar de bine. Dar niciodată nimeni nu și-a pus întrebarea, oare eu nu pot să pun mâna să repar acel motor? Ce ar însemna ca eu să intervin să repar acel motor? Aici ar trebui puțin să schimbe mentalitatea cei tineri care doresc să schimbe ceva. Că dacă nu va fi așa, oameni tineri extrem de capabili, care pot să intervină în viața politică, nu fac nimic și rămân generații pe care tot timpul o să le criticăm, că o să intre în politică oameni care numai asta o să facă politică. Și atunci, sigur că pe viitor putem să ne așteptăm ca și spectrul politic să fie la un nivel la care mulți sau toți cei care ar trebui să intervină și care pot să intervină, stau și critică. Dar ce credeți că ar trebui să se facă ca să fie tinerii atrași de partea politică? Ei din exterior văd că lucrurile merg, după vorba dumneavoastră, ca un motor stricat. Ceva nu funcționează. Asta e percepția. Dar atunci ce credeți că ar trebui să se facă ca ei să fie atrași? Ar trebui să se întâmple ceva la nivel național, să se schimbe ceva? Obligatoriu, vizând spectrul politic, pe toate palierele trebuie luat o asemenea atitudine. De la cel mai mic palier până la cel mai mare, inevitabil. Dar, în primul rând, sigur că trebuie să existe și o atracție vis-a-vis de politic. Dar trebuie să fie voința, să-și dorească și să vină, nu știu, să vină la un sediu de partid, indiferent care ar fi acela, și este important să și găsească omul potrivit, care primul impact să-i creeze o asemenea dorință, în sensul că, da, hai că vreau să încerc să văd ce se întâmplă. Trebuie muncă, fiecare, în funcție de specialitatea care o are, va fi folosit pe palierul respectiv, deci există loc pentru toată lumea. Dar este important să-și dorească. Dacă își dorește, nicio problemă, implicarea va veni indubitabil. Sunt mulți tineri care doresc să intre pe baze doctrinare, pe baze istorice, pe baze sociologice, alții sunt curioși, alții doresc să intre într-un partid politic nu trebuie să ne ferim, pentru a ocupa un job, are greutăți familiale. Deci sunt multe condiții care fac pe cineva să intre în spectrul politic. Dar vă spun sincer, rezistă doar cel care își dorește să intre și muncește. Deci trebuie să muncească, pe bază de voluntariat. Sigur că, din păcate, legislația la noi, există o lege a voluntariatului, dacă nu mă înșel, din 2001, care nu este extrem de bine recunoscut. În comunitatea europeană și în țările dezvoltate, pe bază de voluntariat, tinerii participă în campaniile electorale acolo. Toată lumea este angrenată în campaniile electorale și fiecare își pune un vot pentru că așa consideră necesar. Sigur că la ei este o mândrie în CV-ul profesional să treacă că a participat la campania electorală pe o perioadă și a susținut pe cineva. La noi nu. Tocmai că aici există o reticență vis-a-vis de partea politică. Eu zic că handicapul acesta trebuie să-l depășim și tinerii sunt așteptați să vină. Este loc pentru toată lumea trebuie să muncească, că altfel vom reveni la aceleași campanii electorale. Vom sta pe margine, vom huli pe cei care se implică, pentru că alții nu avem. Deci tineretul trebuie să mobilizeze și să vină, pentru că ei sunt cei care, generația următoare. Deci dacă își doresc ca ei să schimbe ceva, ei sunt cei care trebuie să schimbe. Vă mulțumim foarte mult că ne-ați expus o parte din viața profesională și o parte din viața privată. Probabil pe viitor ne vom întâlni extrem de succint a fost. Reluăm discuțiile și să le dezvoltăm, poate pe viitor. Cu mare plăcere. În partea privată se mai întâmplă anumite lucruri și care merită spuse sau de care sunteți mândru. Chiar vă rog. Eu vă mulțumesc și vă doresc succes în ceea ce faceți. Mulțumim.